Suntem Alin și Denisa. Noi suntem studenți la Universitatea din Oradea și o să-ți arătăm și ție cum te poți înscrie la facultate folosind un computer conectat la internet. E simplu, totul se face online. Trebuie doar să urmezi fiecare pas pe care ți-l vom arăta. Pentru început, creează-ți un cont. Folosește e-mailul personal. După ce apeși butonul de confirmare a datelor, vei primi un e-mail cu parola de acces. Apasă Intră în cont, introdu e-mailul și completează parola primită în e-mail. Apasă Date personale și completează cu mare atenție toate datele solicitate. După completarea datelor, apasă butonul Salvează modificările și selectează una dintre opțiunile de mai jos. Alege facultatea. Ai 15 opțiuni. Asigură-te că nu ratezi ocazia să devii student, așa că poți selecta mai multe opțiuni. Alege tipul admiterii, iar după, stabilește opțiunile în ordinea preferințelor. Fii foarte atent la introducerea notelor conform cerințelor din formular. Pentru a finaliza înscrierea, încarcă următoarele acte scanate în portalul următor. Poți încărca documente de tip imagine sau scanat de maxim 2 MB. Nu uita să apeși butonul Încărcare după fiecare document. Apasă butonul Validare finală și verifică corectitudinea informațiilor. Poți opera modificări mergând la pașii anteriori. Felicitări! Ai completat cu succes toți pașii și ai trimis dosarul spre validare Comisiei de Admitere. Pentru pașii următori, verifică-ți contul de mail utilizat la înscriere. Ne vedem la universitate! La revedere!